Salutare și bine ați venit la un nou video! În vlogul de azi vizităm orașul antic Laodicea și ajungem și în localitățile Honaz și Carahait. Vă spuneam și în vlogul anterior faptul că atunci când ne-am luat biletul de intrare la Pamukkale, pe care am plătit 250 de lire turcești, pe lângă Pamukkale și Hierapolis era inclusă și vizitarea orașului antic Laodicea. Așa că a doua zi, după ce am vizitat Pamukkale, am mers să vedem Laodicea. Orașul antic se află la 6 km de Denizli, pe drumul care merge spre Pamukkale. Din autogara din Denizli am luat același microbus, apropo în turcă se numește Dolmuș, care mergea spre Pamukkale. Doar că am coborât undeva după 6 km la ieșirea din Denizli, unde era indicatorul spre Laodicea. Nu era un autobuz sau un microbus care mergea direct până acolo, doar că distanța de la drumul principal până la intrarea în sit era undeva la doar 800 de metri. Deci undeva la 10 minute de unde coborai din microbus până la intrarea în sit. După ce am ajuns la intrarea în situl arheologic, mi s-au verificat biletele și a fost nevoie să mergem o bucată de drum până la orașul antic propriu-zis. Situl arheologic este foarte întins, are o suprafață de 5 km pătrați, prinde foarte multe vestigii importante și citeam faptul că doar 30% din oraș este scos la suprafață. Laodicea este al doilea oraș antic ca mărime din Turcia, după Efes, și din 2013 este inclus pe lista siturilor propuse pentru a fi incluse în patrimoniul UNESCO. Potrivit UNESCO, aici se afla una dintre cele 7 biserici amintite în Biblie, în Apocalipsa după Ioan. Biserica Laodicea a fost construită în timpul lui Constantin cel Mare, după ce creștinismul a fost legalizat și a fost descoperită doar în 2010. Biserica este una dintre cele mai vechi ale lumii creștine și a făcut ca orașul să fie un important centru de pelerinaj încă din timpuri foarte vechi. Ruinele sunt protejate de un acoperiș metalic, iar în interior se merge pe o podea de sticlă, asta pentru a proteja mozaicul din interiorul bisericii și în același timp să poți vedea mozaicurile care erau poate partea cea mai interesantă dintre ruine.
biserică am observat și o serie de conducte de lut. În alte zone ale sitului arheologic am observat și conducte din travertin și toate astea demonstrează faptul că orașul avea o rețea de distribuție a apei complexă încă din vremurile acelea. Laodicea are cel mai mare stadion din Anatolia și totodată este singurul oraș antic care are două teatre, Teatrul de Vest și Teatrul de Nord. Teatrul de Vest este construit în stil grecesc, asemănător cu cel roman. A fost restaurat în 2022 și are o capacitate de 8.000 de locuri. La 300 de metri de Teatrul de Vest se află Teatrul de Nord, care a fost construit din cauza faptului că după ce populația Laodiciei a crescut, capacitatea Teatrului de Vest nu a mai fost suficientă, așa că a fost necesară construcția unui teatru mai mare. Se estimează că populația Laodiciei a fost undeva la 80.000 de locuitori în perioada de glorie a orașului. Teatrul de Nord avea o capacitate de 20.000 de spectatori și în prezent nu au fost efectuate săpături aici. Teatrul nu este restaurat. Situl arheologic de la Laodicea include 5 agora sau 5 piețe. Agora de nord e cea mai mare din oraș și are o suprafață de 35.000 de metri pătrați. Aici a fost restaurată o parte dintre coloanele înalte de 11 metri.
Lângă biserica Laodicea se află templul A, dedicat lui Apollo, Artemis și Afroditei. După răspândirea creștinismului, templul a fost transformat în biserică, dar și aceasta a fost distrusă de un cutremur. Există și aici o podea de sticlă sub care se află o cameră cu coloane, în care încă se fac săpături. Locul ăsta este și un punct de belvedere spre zona montană din jur și spre terasele de travertin de la Pamukkale. Vă spuneam și în vlogul anterior, toată zona de Nizli este foarte activă din punct de vedere seismic. De-a lungul istoriei, Laodicea a fost puternic afectat de cutremure, a fost reconstruit de mai multe ori și în cele din urmă, după un cutremur puternic în secolul VII, a fost abandonat, iar populația orașului s-a stabilit în Denizli. Laodicea este un oraș antic impresionant prin suprafața mare pe care o are și prin faptul că încă mai sunt locuri unde sigur se vor descoperi o grămadă de elemente din vechi oraș. După ce am vizitat și Laodicea, am vrut să profităm de timpul pe care îl mai petreceam în Denizli și am mers la Honaz, la 25 de kilometri, tot cu autobuzul. Am ales să mergem în Honaz pentru că lângă localitate se afla Parcul Național Honaz și ne gândeam că poate am putea face o drumeție. Erau două intrări în Parcul Național Honaz, una prin localitatea Honaz unde am ajuns noi și mai era o altă intrare printr-o localitate aflată la 5 km, doar că noi am optat să mergem în Honaz fiind un autobuz direct acolo. Am întrebat localnicii și ne-au spus că de fapt intrarea nu e prin Honaz, e prin cealaltă localitate. Așa că am renunțat la ideea de a face o drumeție în Parcul Național, dar tot ne-am dus să vedem intrarea din localitate pentru că eram deja în sat. Nu știu de ce acolo. Am ajuns la un punct de belvedere de unde se vedea tot Honazul și zona din jur. Oricum, am observat că turcii nu își valorifică așa zona montană din punct de vedere al traseelor de drumeție. Au ei telegondole care să te urce în munți, dar nu rezonează așa cu ideea de trekking, de drumeție, trasee marcate și așa mai departe. Înainte de a pleca din Denizli, am vrut să mergem și la Karahait, satul aflat la nord de Pamukkale. În trecut era cunoscut pentru apele sale bogate în fier și carbonat de calciu. Erau hoteluri de lux, centre spa
Sunt și în prezent hoteluri destul de exclusiviste, doar că turiștii vin la Calhait mai mult în trecere, poate mai mult localnicii mai vin la tratament în zonă. În Calhait sunt mai multe izvoare. Primul l-am văzut chiar în incinta unui hotel. Era unul chiar în intersecția principală din oraș, dar cele mai multe bazine și izvoarele cele mai interesante sunt chiar în parcul stațiunii. Formațiunile de travertin seamănă cu cele de la Pamukkale, doar că aici la Calhait se vede diferența de compoziție de minerale care se regăsește în apă și atunci bazinele de travertin au altă culoare, sunt mult mai maronii, mai roșiatice. Astăzi aici vin localnicii și stau cu picioarele în apă pentru că apa într-adevăr este mult mai fierbinte decât la Pamukkale, dar poate pentru că eram acolo exact aproape de izvoare. Burada herhalde bu bir damardan geliyor bu su. Yani her yerden geliyor. Bir damardan geliyor böyle gidiyor. Şeye kadar gidiyor. Buharkent'e kadar gidiyor. Aynen. Bir orada da var. Bir de buralarda var. Buharkent'te de var. Şeyde de, Köfte'de de var ya. Bak ben bir geldim buraya. Ayağını sokamıyorum. Başka ayağını sokamıyorum. Bazinetele erau destul de murdare, se formase așa un fel de mătase broaște și nu prea-ți venea să intri în ele, dar era interesant să vezi un izvor termal exact în mijlocul localității. Cam atât pentru azi. În videoul următor pornim spre sudul Turciei și ajungem în Demre, în orașul lui Moș Crăciun. Vă mulțumim că v-ați uitat și ne vedem în următorul video.